Pe 9 martie 2020, Coreea de Nord a lansat cel puțin 3 rachete neidentificate, al doilea test al țării în tot atâtea săptămâni. Cu toate că oficialii sudcoreeni au declarat că nu știu nimic despre asta, oficialii americani au spus că au fost semne care atestă faptul că lansările au avut loc și că aceștia din urmă monitorizează situația. După cum poate știți, discuțiile dintre președintele Trump și Kim Jong-un au stagnat, ceea ce a dus la președintele nord-corean să anunțe de anul nou că țara lui se concentrează pe dezvoltarea armelor nucleare și că va prezenta o nouă armă strategică în curând. De curând, Trump i-a trimis omologului său nord-corean o scrisoare prin care oferea ajutor țării sale pe timpul epidemiei, o mișcare pe care sora lui Kim Jong-un a considerat-o un gest de bun augur. Până acum, relațiile dintre cele două țări par să fie normale, dar dacă ceva s-ar schimba? Astăzi vom răspunde la întrebarea ce s-ar întâmpla dacă Coreea de Nord ar ataca America chiar acum. Evident, un război nu este niciodată ceva de dorit, dar un război cu Coreea de Nord, una dintre cele mai puternice țări din lume, este cu atât mai rău. Dar și mai rău este să începi un război atunci când țara ta încearcă să țină sub control o pandemie. La momentul înregistrării acestui videoclip, finalul lunii aprilie, Statele Unite au depășit 1 milion de cazuri. După cum vedem, America a fost lovită cel mai dur de pandemie, iar asta afectează grav țara. Deci, ultimul lucru pe care americanii l-ar vrea este un război. Din nefericire, nu depinde de o țară atunci când alta atacă, iar în acest caz, Coreea de Nord consideră acest moment ca fiind potrivit pentru începerea unui război. Modul în care ar ataca rămâne totuși neclar. Ar folosi arme nucleare? Dacă da, probabil că America ar răspunde cu aceeași monedă. Dacă totuși Coreea de Nord ar ataca, nu credem că ar folosi arme nucleare, deoarece asta ar duce la consecințe catastrofale, sute de milioane de morți în doar câteva zile. Presupunând că nici una dintre țări nu vrea acest lucru, cum ar ataca Coreea de Nord? Ar ataca poate direct pe teritoriul american, dar având în vedere situația de acolo, cine ar vrea să fie în America? O altă posibilitate ar fi să atace o ambasadă americană din Orientul Mijlociu. Așa cum Iranul a atacat o ambasadă americană din Irak, Coreea de Nord ar putea să atace o ambasadă din altă țară. Probabil o țară care s-ar alia cu Coreea de Nord într-un război împotriva Statelor Unite. După un atac nord-corean împotriva Statelor Unite, ar începe un război. Depinde de acțiunile liderilor celor două țări dacă ar fi un război al declarațiilor sau un război cu milioane de victime. Bineînțeles că ultimul lucru pe care președintele Trump l-ar dori este un război pe timp de pandemie, mai ales având în vedere că în curând urmează alegerile prezidențiale. America deja are o situație economică dificilă și deși mulți susțin că războiul ajută economia, ar fi greu de gestionat pe timp de pandemie. Deși probabil că presa ar fi încântată de situație, președintele Trump ar încerca să calmeze situația pentru a se putea concentra să îi ajute pe americanii afectați de pandemie. Există, bineînțeles, și o șansă ca Trump să reacționeze agresiv. Așa cum s-a întâmplat la sfârșitul lui 2019 cu asasinarea lui Soleimani, știm că președintele Trump poate lua decizii cu care nu toată lumea este de acord. A arătat că nu este tot timpul prudent, iar asta este ceva ce susținătorii lui apreciază foarte mult. Așa că președintele Trump ar putea decide să atace Coreea de Nord pe teritoriul lor, doar ca să arate că nu dă înapoi chiar dacă țara este afectată de o pandemie. Tipul atacului ar putea fi interesant. Când vine vorba de această boală curentă, Coreea de Nord susține că în țara lor nu există cazuri, deși mulți sunt foarte sceptici legat de aceste informații. Unii totuși cred că au reușit să prevină răspândirea virusului deoarece au luat măsuri de prevenție foarte devreme, cum ar fi închiderea granițelor. În aceste condiții, chiar dacă sună stupid, președintele Trump ar putea să amenințe cu trimiterea unor oameni infectați în Coreea de Nord. Având în vedere cât de periculos este virusul, această amenințare ar trebui luată în serios. Dar cine ar vrea război în această perioadă? Cu siguranță niciunul dintre aliații Statelor Unite, state care la rândul lor se confruntă cu pandemia. Având în vedere răspândirea atât de rapidă a virusului, nicio țară nu ar vrea și un război, dar dacă Coreea de Nord ar ataca, acest atac nu ar fi trecut cu vederea. Iar consecințele ar fi un atac armat sau trimiterea unor oameni infectați în țara lor.
Este totuși posibil să nu se întâmple nimic dacă Coreea de Nord ar ataca America, pentru că toată lumea este concentrată să țină pandemia sub control. Cu toate acestea, ce s-ar întâmpla după ce pandemia trece? Vom încerca să vedem ce alte consecințe ar avea un astfel de scenariu. Chiar dacă Statele Unite nu ar ataca imediat, Coreea de Nord ar trebui să fie în alertă și să se aștepte la un atac în viitorul apropiat. O amenințare care i-ar ține pe nordcoreeni în tensiune și i-ar face pe americanii nerăbdători să vadă răspunsul, chiar dacă ar dura luni de zile. Având în vedere situația actuală, conflictul s-ar putea transforma într-un război rece. Coreea de Nord ar ataca America într-un mod foarte subtil. Ar putea ataca teritorii americane fără să provoace victime sau ar putea lansa rachete foarte aproape de aceste teritorii, destul de apropiate cât să poată fi considerate atacuri asupra Statelor Unite, dar fără a provoca victime. Asta nu ar justifica un atac american direct în Coreea de Nord, dar ar putea duce la un război al declarațiilor. Așa cum s-a întâmplat și pe timpul crizei rachetelor din Cuba, ar duce probabil la amenințări deșarte făcute atât de către Trump, cât și de către Kim Jong-un cu un război nuclear. Chiar dacă relația dintre cei doi pare tensionată, nu cred că vreunul dintre ei ar acționa astfel încât să pună în pericol siguranța propriilor cetățeni. Pentru președintele Trump, care este în campanie electorală, gestionarea unei pandemii și încheierea unui război cu cât mai puține victime ar aduce cu siguranță un al doilea mandat. Din nefericire, dacă pandemia s-ar agrava, iar acest atac ar duce la al treilea război mondial, probabil că alegerile s-ar amâna. În cele din urmă, un lucru e clar, dacă Coreea de Nord ar ataca America chiar acum, și-ar face mulți dușmani. Având în vedere situația de față, nimeni nu vrea război. Fiecare țară vrea să fie cea care reușește să oprească această boală periculoasă și să fie salvatoarea lumii. Coreea de Nord începând un război ar face ca toate celelalte țări să își răcească semnificativ relațiile diplomatice cu ei acum mai mult ca niciodată. Nu numai că în general nicio țară nu vrea să fie atrasă într-un război, dar cu siguranță acum absolut niciuna nu vrea să ia parte la un conflict. Deci, dacă Coreea de Nord ar forța o țară să participe atacând-o direct sau atacând aliații acesteia, cu siguranță vor exista repercursiuni atât pe timpul pandemiei cât și după. Coreea de Nord s-ar distanța și mai mult față de alte țări cât și față de ONU, deși probabil că asta nu i-ar afecta prea mult. Ar fi totuși un pas în direcția greșită, având în vedere că toată lumea încearcă să ajute la îmbunătățirea relațiilor dintre cele două țări. Ar fi posibil să se ajungă la un război nuclear, deși probabil că niciuna dintre cele două țări nu ar lăsa lucrurile să meargă atât de departe. Într-un final, așa cum se întâmplă după fiecare război, s-ar ajunge la un acord de încetare a focului, iar una dintre țări va fi victorioasă. Presupunând că țările care au ca prioritate gestionarea pandemiei s-ar alia cu America, probabil Coreea de Nord ar pierde războiul. Cu toate acestea, este greu de spus ce s-ar întâmpla. Poate că Rusia ar interveni și totul ar fi dat peste cap. Acesta a fost videoclipul meu. Dacă v-a plăcut, nu ezita să vă abonați. Mi-am creat și un cont de Patreon unde deja mă susțin câțiva oameni cărora aș dori să le mulțumesc din suflet. Aveți un link în descriere dacă sunteți interesați. De asemenea, mai jos găsiți și conturile mele de Instagram. Hai cu un follow și acolo. O zi superbă vă doresc tuturor!